Ce te-a inspirat să urmezi o carieră în public speaking și dezvoltare personală? Inițial nu am fost public speaker profesionist, inițial am fost un ITist foarte bun, chiar am coordonat o echipă foarte mare de oameni. Aveam o mulțime de programatori care lucrau în echipa mea, eram în două firme care lucrau împreună, lucram pe proiecte mari, lucram pe proiecte cu americanii în momentul respectiv și la un moment dat am intrat într-un club de vorbit în public. Și atunci mi-am dat seama că e foarte important să-ți dezvolți aceste abilități, iar în momentul în care te afli în fața oamenilor, e ceva ce se întâmplă, ceva magic, și anume îți dezvolți abilitățile de lider. Cea mai bună modalitate de a dezvolta rapid abilitățile de lider este de a vorbi în public, pentru că atunci ești liderul oamenilor în fața cărora vorbești. Și totodată, exersându-mi aceste abilități de a vorbi în public, am învățat să coordonez mai bine oameni, să coordonez echipe mari de oameni, să coordonez oameni și iată că astăzi, aici în BizClub, tocmai asta fac, coordonez o mulțime de oameni, sute de antreprenori. Care este sfatul tău pentru oameni să poată să treacă bariera asta de a vorbi în public? Să știi că bariera asta de a vorbi în public de cele mai multe ori e doar aici. Soția mea, Mara, spune așa: it's only in your head. E doar în capul tău. Acum, sunt niște convingeri și sunt poate și niște lucruri ce vin din copilărie care ne blochează. Glasofobie se numește teama asta de a vorbi în public. Seinfeld la un moment dat făcea chiar o glumă. Spunea că teama de a vorbi în public e mai mare decât teama de moarte. De asta uneori merită, sau la o mormântare, marea majoritate a oamenilor preferă să fie în locul mortului decât în locul preotului care ține slujba. Acum nu e chiar așa. Hai să fim serioși. Ideea este că, într-adevăr, teama asta de a vorbi în public există, dar există datorită poate unor lucruri care ni s-au întâmplat. În cazul meu, de exemplu, eram în clasa 5-a, urma la biologie să vorbesc despre uglena verde și m-a făcut de râs în fața clasei. Și din momentul respectiv n-am mai putut să vorbesc așa cum ar trebui în public. A fost nevoie de un proces îndelungat până mi-am recăpătat cuvintele. Dar de asta cred că merită ca de mici copii să fie încurajați să vorbească în public, iar în momentul în care greșesc să li se spună: poți să faci lucrurile, sau să fie încurajat să treacă peste acel eșec. Până acum am antrenat sute de oameni să vorbească în public și încă nu am găsit un om care să nu poată să vorbească în public cu o singură condiție: să-și dorească să facă lucrul ăsta. Deci răspunsul este: dacă îți dorești cu adevărat să vorbești în public și ai lângă tine mentorul potrivit, coachul potrivit de public speaking sau contextul potrivit, pentru că eu am învățat să vorbesc mai bine în public într-un context în care oamenii vorbeau în public, atunci cu siguranță vei putea să vorbești în public și lucrul ăsta se întâmplă treptat. Nu se întâmplă de pe azi pe mâine. Reușești să schimbi aici convingerile, încetul cu încetul, cu fiecare mică victorie vei putea să vorbești mai bine în public. Foarte interesant. Care au fost cele mai importante momente sau decizii care te-au ajutat să ajungi unde ești acum? Cred că aș lua doar o singură decizie. A fost decizia de a trece de la cariera de programator foarte bun. Eram un programator foarte bun într-o companie, câștigam o mulțime de bani. Se zice că dușmanul mai binelui este binele. Mi-era foarte, foarte bine. Aveam mașină, aveam secretară, aveam cel mai nou laptop, aveam tot ce-mi doream eu. Și la un moment dat efectiv am făcut un exercițiu de imaginație și am zis: mă văd stând în fața calculatorului și la 60, 50, 60, 70 de ani și nu m-am văzut făcând lucrurile astea. Și atunci am luat decizia, mi-am pus întrebarea cine sunt eu cu adevărat și atunci am luat decizia de a schimba lucrurile. Atunci am luat decizia de a începe să susțin training-uri, speech-uri, am început să vorbesc mai mult în public și lucrurile astea m-au dus la o schimbare, la o shiftare de carieră. Deci a fost decizia de a fi între oameni, să fiu împreună cu oameni și a nu mai fi neapărat în spatele calculatorului ca un IT sau ca un coordonator, pentru că coordonam atunci o echipă de programare.